Dragii mei ascultători, pentru a putea desluși numărul fiarei, trebuie să discutăm despre cine este fiara. Ioan vede pe insula Patmos în vedenie. Apoi am stătut pe nisipul mării și am văzut ridicându-se din mare o fiară cu 10 coarne și 7 capete. Pe coarne avea 10 cununi împărătești și pe capete avea nume de hulă. Fiara pe care am văzut-o semăna cu un leopard, avea labe ca de urs și gură ca o gură de leu. Balaurul i-a dat puterea lui, scaunului de domnie și o stăpânire mare. Atenție foarte mare! La primele 2 versete, fiara iese din mare, are 7 capete, 10 coarne și 10 cununi împărătești. Are o gură ca o gură de leu, balaurul i-a dat puterea lui, atenție mare, balaurul i-a dat puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Unul din capetele ei părea rănit de moarte, dar rana de moarte fusese vindecată și tot pământul se mira după fiară. Și-au început să se închine balaurului, pentru că dăduse puterea lui fiarei. Și-au început să se închine fiarei, zicând, cine se poate asemăna cu fiara și cine se poate lupta cu ea? I s-a dat o gură care rostea vorbe mari și hule și i s-a dat putere să lucreze 42 de luni. Ea și-a deschis gura și a început să rostească hule împotriva lui Dumnezeu, să-l hulească, să-i hulească numele, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. Atenție mare! Fiara a primit putere de la Balaur ca să hulească pe Dumnezeul cerului. Gândiți-vă la numărul ei. Care va fi rostul lui dacă puterea ei a fost dată de către Balaur să hulească pe Dumnezeul cerului? Pe cine? Numele lui, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. I s-a dat să facă război cu sfinții și să-i biruiască și i s-a dat stăpânire peste orice seminție, peste orice norod, peste orice limbă și peste orice neam. Și toți locuitorii pământului îi se vor închina, toți aceia al căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului care a fost junghiat. Cine are urechi să audă. Ne oprim la acest îndemn. Cine are urechi să audă. Sper ca cu toții dumneavoastră să aveți urechi, dar mai ales urechi deschise de către Harul lui Dumnezeu în aceste clipe și să înțelegeți ceea ce urmează. Dragii mei invitați, dragii mei frați și surori, fiara care iese din mare are 7 capete, 10 coarne și 10 cununi împărătești, este organizația vizibilă a lui Satan de pe pământ. Repet, este organizația vizibilă a lui Satan de pe pământ. Ea are 7 capete. Cele 7 capete sunt cele 7 puteri mondiale care s-au perindat în decursul istoriei omenirii. Are 10 cununi împărătești pe 10 coarne. Cele 10 coarne și cele 10 cununi împărătești fac dovada numărului complet pământesc, că această fiară, în decursul istoriei întregi a omenirii, a făcut tot ceea ce a stat în putință prin fiecare împărăție mondială ridicată. Așa cum coarnele sunt făcute pentru a lovi, a sfâșia, a alunga sau a împinge într-o direcție dezastruoasă ceva, așa a fost împinsă omenirea în decursul celor 6.000 de ani de existență spre ruină și dezastru de către cele 10 coarne cu cele 10 cununi împărătești pe ele. Adică începând de la împărat și până la omul de rând, cu toții au urmat sfatul și puterea Balaurului. Balaurul cine este? Marele înghițitor, Satan diavolul, șarpele cel vechi din grădina Edenului, care a dus în eroare prima pereche de oameni și a încercat să distruge planul divin cu privire la bunăstarea prințului și a prințesei pământului, Adam și Eva. Pe capete avea nume de hulă. Această organizație nu este a lui Dumnezeu, din moment ce ea a fost adusă în existență să hulească pe Dumnezeul cerului.
să-i hulească numele. Atenție mare și vă întreb pe dumneavoastră, de ce credeți că toți și toate religiile de pe planetă, toți doresc să se închine numai la Dumnezeu, la Domnul, la Allah, la cine știe ce altceva? Dar să nu zici de Jehova că imediat i-a apucat o groază, imediat te cataloghează ca jehovist, imediat îi se termină timpul de convorbire, devine neliniștit, devine grăbit și chiar sarcastic cu acest nume. A, sunteți jehoviști? Mulțumesc, nu mai am timp de discuții. I s-a dat putere să hulească numele lui Dumnezeu de 6823 de ori. În această carte, în original, apare numele lui Jehova. Ori de câte ori apare Domnul în toate versiunile biblice. Din original a fost tradus Domnul acolo unde el corespunde tetagramei IHVH, adică Iahve în limba ebraică sau Jehova în limba noastră. Deci nu este un nume inventat. Dragii mei, nu uitați acest lucru. Mergem mai departe. După ce rostea nume de hulă și a deschis gura și a început să se împotrivească nu numai numelui lui Dumnezeu, ci și cortului și cei ce locuiesc în cer. Adică toată organizația lui Dumnezeu pe care o vede Ioan în vedenia sa, a fost ținta de atac a acestei fiare. Puterea ei, o repetăm, a venit de la Balaur. Mergem mai departe. Și toți locuitorii pământului îi se vor închina, toți aceia a căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului, care a fost junghiat. Atenție foarte mare! Oamenii când citesc sunt dispuși să citească în fugă Biblia, deoarece au timp de toate cărțile mai puțin importante, ca să nu folosesc alte cuvinte din lumea aceasta, dar de Biblie n-au vreme. Și foarte mult citesc așa, și toți locuitorii pământului se vor închina, toți aceia al căror nume a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului, care a fost junghiat. Atenție, este o mare greșeală. Uitați-vă bine, este un N, apostrof și apoi au. Deci n-au fost scriși în cartea vieții mielului. Cine îi se va închina primei fiare? Cei ce n-au fost scriși în cartea vieții mielului, care este Iisus Hristos. Ce înseamnă cartea vieții mielului? Înseamnă cartea în care este scris numele tuturor acelora care sunt mântuiți prin spălarea păcatelor, prin jertfa și sângele lui Hristos. Cei ce nu sunt scriși acolo, sunt scriși altundeva. Iisus i-a scris pe pământ. Mergem mai departe. Acesta este un alt subiect. Dacă am înțeles care este sau cine este prima fiară, haideți să vedem ce urmează. Cine are urechi să audă. Am auzit cu toții, da? Bun. Cine duce pe alții în robie, va merge și el în robie. Cine ucide cu sabia, trebuie să fie ucis cu sabia. Aici este răbdarea și credința sfinților. 11. Apoi am văzut ridicându-se din pământ o altă fiară, care avea 2 coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur. Foarte ciudat. O fiară iese de data aceasta din pământ, nu din mare. Are doar 2 coarne. Vorbește, arată coarnele ca și de miel, dar vorbește ca și un balaur. Ce ciudățenie! Atenție! Ea lucra cu toată puterea fiarei dintâi înaintea ei și făcea ca pământul și locuitorii lui să se închine fiarei dintâi, a cărei rană de moarte fusese vindecată. Vă amintiți? Mai înainte, unul din cei 7 capete era rănit, părea să aibă o rană de moarte, dar a fost vindecat. Oare cine a fost? Profeția este minunată. Pe scurt, Roma, care a fost a 6-a putere mondială, a perpetuat legăturile ei cu Germania nazistă, care în timpul primului război mondial, preluând de la puterea papală și puterea de stat a Romei, autoritatea prin legătura dictatorială făcute între dictatori, a perpetuat puterii mondial a 6-a.
în primul război mondial a primit o rană de moarte. De la cine? De la celelalte capete folosite. Dar rana ei a fost vindecată. Și foarte interesant, tot ei care i-au produs rana s-au grăbit după războiul mondial să-i o vindece rapid, să trăiască capul, să nu cumva să pățească ceva. Pentru că el nu poate lipsi din această diademă a balaurului, din cele 7 capete. Ea nu putea să dispară din istorie. Atenție! Ea lucra cu toată puterea fiarei dintâi și făcea ca pământul și locuitorii lui să se închine lui Dumnezeu. Nu! Tot fiarei dintâi, care este organizația vizibilă a lui Satan, completă de pe pământ. Și veți vedea imediat din cine este compusă, cu scuzele de rigoare dinainte, a cărei rană de moarte fusese vindecată. Și atenție mare acum, săvârșea semne mari, până acolo că făcea chiar să se pogoare foc din cer, pe pământ, în fața oamenilor, și amăgea pe locuitorii pământului prin semnele pe care i se dăduse să le facă în fața fiarei. Ea a zis locuitorilor pământului să facă o icoană fiarei care avea rana de sabie și trăia. Dragii mei, unde suntem? Această monstruozitate, blândă ca un miel, cu 2 coarne și cu cuvinte de hulă ca și un balaur, împotriva cui, vedem imediat, făcea semne mari încât aducea foc din cer, ceea ce nu poate să facă decât Dumnezeu și slujitorii săi. Vă amintiți cum a cerut Ilie foc din cer și a venit? Acel foc a venit să pustiască pe închinătorii falși din acel timp, sau religia, sau închinarea falsă din acea perioadă. Atenție, din cer numai Dumnezeu aduce foc. Atunci când trebuie să pedepsească nelegiuirea de pe pământ al unora. Iată că această fiară aduce și ea foc. Ce să facă? În fața oamenilor, să-i amăgească pe locuitorii pământului prin semnele pe care îi se dăduse să le facă în fața fiarei, adică în fața celelalte fiare, a întâia. Înseamnă că fiara mamă, prima, care iese din mare, are o legătură strânsă cu fiara a doua, care iese din pământ, da? Și această fiară este cea care face minuni prin puterea și autoritatea ei, doar pentru a orbi ochii privitorilor și să ducă în eroare pe toți oamenii de pe pământ, că puterea ei din cer vine. Oare cine este această fiară? Nu este altceva decât a 7-a putere mondială, Anglo-America, care a venit pe scena mondială ca și o altă organizație mai deosebită, care a contribuit ea la bunăstarea pe pământ, prin însăși democrația pe care a instaurat-o pe continente. Părea blândă, dorește pace, dorește numai bine, ca și un miel cu 2 coarne. Dar acțiunea ei, care s-a văzut mai târziu prin faptele ei, o dădea de gol că este inspirată de la balaur și vocea ei o trăda că este tot a balaurului, vorbește ca un balaur. Această fiară, ea însăși dă de înțeles tuturor națiunilor pământului că este atât de puternică cum n-a mai fost cele 6 dinainte. Pentru că ea merge cu Dumnezeu înainte, celelalte au avut o mare parte Dumnezei păgâni. Iar ei, care cea mai mare parte au devenit protestanți și jumătatea lor catolici și de alte religii de pe pământ, au crezut că prin amestecarea tuturor religiilor la oaltă vor face o împărăție blândă ca a mielului adevărat din ceruri. Dar gura lor, politica și faptele lor trădează că seamănă mai mult cu balaurul decât cu mielul. Și acum trece mai departe, amăgind pe locuitorii pământului. Ea vine și propune ceva. Eu vă propun să faceți o icoană fiarei dintâi care avea rana de sabie și trăia. Ce a vrut prin aceasta? Atenție foarte mare!
icoana fiarei, făcută la propunerea celui de-al 7-lea împărat, nu este altceva decât o împărăție care s-a stabilit prin uniune și care trebuie să dăinuie, chiar dacă a fost rănită cândva, trebuie să supraviețuiască, să nu cumva să dispară de pe mapamond. Această coaliție nu este altceva, dragii mei, icoana fiarei, ci doar Liga Națiunilor, care a luat ființă imediat după război în 1919 și care nu este altceva decât întrunește la masă rotundă toate celelalte 7 puteri mondiale și le folosește prin inspirația demonilor care au condus cele 7 puteri mondiale în timpul istoriei. Scoate tot ceea ce este mai bun din capacitățile lor demonești și le îndreaptă acum cu toată puterea împotriva aceluiași Dumnezeu, aceluiași nume și aceluiași cord din cer. Și cum, dragii mei? Vedeți ce urmează. I s-a dat putere să dea suflare icoanei fiarei, atenție, ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina icoanei fiarei. Nu discut eu despre toată carta Ligii Națiunilor. Foarte mulți dintre dumneavoastră o cunoașteți foarte bine. Noi nu avem probleme și nici nu ne amestecăm în politica lumii, dar discutăm profetic. I s-a dat putere să dea suflare icoanei fiarei, ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina icoanei fiarei. Parcă atunci nu părea atât de puternică. De ce? Deoarece trebuia să se întâmple ceva. În 1939, această putere și această stabilitate din spatele păcii națiunilor pățește ceva. Cade într-o groapă, intră în abis. Stă acolo 4 ani și în 1945 iese afară din nou. Dar cu o putere și autoritate cu mult mai mare, care se cheamă de data aceasta, pentru era de după cel de-al 2-lea război mondial, Organizația Națiunilor Unite. Dragii mei, nu noi facem catalogările. Aceste explicații ale profețiilor le face Spiritul lui Dumnezeu prin clasa servului credincios și înțelept de pe pământ și a făcut-o la vremurile bune pentru îmbărbătarea și luminarea noastră. Și a făcut ca toți, mici și mari, bogați și săraci, sloboși și robi, să primească un semn pe mâna dreaptă sau pe frunte. Și nimeni să nu poată cumpăra sau vinde fără să aibă semnul acesta, adică numele fiarei sau numărul numelui ei. Atenție! Aici este înțelepciunea. Cine are pricepere să socotească numărul fiarei, căci este un număr de om și numărul ei este 666. Aici este înțelepciunea acum, care nu este a noastră și care trebuie să o atribuim lui Dumnezeu, acelui izvor al înțelepciunii adevărate și Fiului Său Iisus Hristos. Dragii mei, ce se întâmplă? Și nimeni trebuie, adică cu toții, bogați, săraci, sloboți și robi, mici și mari, să primească toți un semn. De ce pe frunte și pe mâna dreaptă? Pentru că mintea sau fruntea este simbolul sau sediul puterii de discernământ. Aici locuiește creierul. Acel lucru deosebit din om care îl diferă de restul tuturor animalelor care au creier. Aici trebuie să facă semnul balaurul, să știți, și pe mâna dreaptă, pentru că mâna dreaptă este simbolul acțiunii sau a faptelor. Cu creierul sau cu capacitatea, cu rațiunea ta personală, decizi ce vrei să faci și cu mâna dreaptă este simbolul cu care aproape fiecare se slujește de mâna dreaptă, este simbolul faptelor care sunt puse în fapte. Gândurile, hotărârile, capacităților sunt puse în fapte. Adică, într-un cuvânt, ce se întâmplă, dragii mei? Toți aceia care primesc puterea de la balaur și se închină fiarei, acceptă cu bună știință, cu capacitatea și rațiunea lor, să-i se pună ștampila aici pe frunte și pe mâna dreaptă. Pentru că prin acțiunile lor viitoare vor demonstra de partea cui vor să stea. Și acum mergem un pic mai departe.
Care este acest număr 666? Și pe cine reprezintă? Este adevărat, foarte mulți care se dau mari bibliști sau înțelepți în ale Bibliei, erudiți din religiile clasice, au dat la oaltă cuvintele scrise pe tunica papei și transformându-le în cifre din litere romane și latine, au ajuns să iasă pe undeva înmulțind, împărțind, scăzând și adunând, și atâtea le-au învârtit până este 666. Și zice unui om, acesta este Anticristul și acela este semnul fiarei pe fruntea lui. În asemenea pronosticuri religioase și politice noi nu ne băgăm. Noi știm un lucru, Dumnezeu n-are nimic cu un singur om. În fața lui un om nu face nimic. Un singur fiu al omului s-a născut pe pământ și el a făcut ceva singur. În rest, ceea ce se petrece pe pământ este judecată, gândire de clase care acționează într-un fel sau altul și care își atrag în urma săvârșirii faptelor pedeapsa sau binecuvântarea lui Dumnezeu. Noi nu implicăm aici un om și veți vedea, este vorba cu ceva mult mai mare decât un om. Dar până nu citesc eu și până nu spun exact ce înseamnă 666, dați-mi voie să vă duc un pic cu dumneavoastră de mână mai departe și să ne deschidem urechile. Haideți să mai citim ceva. Mă uit la ceas și cred că nu-i bine cum se învârte. Ar fi bine să meargă un pic înapoi. Apocalips, capitolul 17, ca să înțelegem ce înseamnă numărul. Apoi unul din cei 7 îngeri care țineau cele 7 potire a venit de a vorbit cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt judecata curvei celei mari. Scuze, acestea sunt cuvintele care sunt scrise aici. Care șade pe ape mari. Cu ea au curvit împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat de vinul curviei ei. Și m-a dus în duhul într-o pustie și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stacojie, plină cu nume de hulă și avea 7 capete și 10 coarne. Deja nu trebuie să ne gândim foarte mult, că deja începe să se canalizeze direcția gândurilor noastre. O femeie cu care au curvit toți împărații pământului, șade pe o fiară de culoare stacojie. Și această fiară are 7 capete, nu prin coincidență, și 10 coarne sau cununi împărătești, deoarece este aceeași fiară din Apocalips, capitolul 13 cu 1. Cine o călărește? O femeie. Mergem mai departe. Femeia aceasta era îmbrăcată cu purpură și stacojiu, era împodobită cu aur, cu pietre scumpe și cu mărgăritare. Ținea în mână un potir de aur plin de spurcăciuni și de necurățiile curviei ei. Pe frunte purta scris un nume, o taină. Pentru cine este o taină? Pentru copilul lui Dumnezeu a fost luminat. Babilonul cel mare, mama curvelor și spurcăciunilor pământului. Și am văzut pe femeia aceasta îmbătată de sângele sfinților și de sângele mucenicilor lui Isus. Când am văzut-o, m-am mirat minune mare. Aici ne va ajuta acest verset să înțelegem cine este femeia. Și cel mai mare indicativ este că era îmbătată de sângele sfinților. O femeie cu un potir murdar în mână se îmbată de sângele sfinților și călărește o fiară. Ciudată priveliște. Cine este? I-a spus Babilonul cel mare. Și îngerul mi-a zis: de ce te miri? Îți voi spune taina acestei femei și a fiarei care o poartă și care are cele 7 capete și cele 10 coarne. Și atenție mare, fiara pe care ai văzut-o era și nu mai este. Ea are să se ridice din adânc, era și nu mai este. Era până în 39 din 19, în 39 a coborât în abis și mai este. Ea are să se ridice din adânc și are să se ducă la pierzare și toți locuitorii pământului, ale căror nume n-au fost scrise de la întemeierea lumii în cartea vieții, se vor mira când vor vedea că fiara era, nu mai este și va veni. Aici este mintea plină de înțelepciune. Cele 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeia. Atenție că nu călărește doar o fiară. O femeie atât de mare încât poate să steie pe 7 munți.
Sunt și 7 împărați. 5 au căzut, unul este, celălalt n-a venit încă. Și când va veni, el va rămânea puțină vreme. Atenție, este o istorie întreagă aici. Și fiara care era, și nu mai este, ea însă și este al 8-lea împărat. Este din numărul celor 7 și merge la pierzare. Și iarăși ce o identifică foarte bine acum, toți au același gând și dau fiarei puterea și stăpânirea lor. Ei, adică toți aceștia, femeia cu 7 munți, cu 7 împărați, cu 10 coarne și cu cuvintele de hulă împotriva lor, se vor război cu mielul, dar mielul îi va birui, pentru că el este Domnul domnilor și împăratul împăraților. Și cei chemați, aleși și credincioși, care sunt cu el, de asemenea îi vor birui. Acum este foarte ușor să înțelegem. Toți aceștia se vor birui cu mielul. Poate vi s-a ridicat o piatră de pe suflet. Înseamnă că nu este mielul un alt împărat de pe planetă cu care se va declanșa un război superatomic, care va distruge rasa omenească de pe planetă și va face ca acest pământ să crape în bucăți și să distrugă creația lui Dumnezeu creată pentru binele perechii de oameni. Nu se poate acest lucru. Mielul cu care se vor război este acela care s-a dus la tăiat ca și un adevărat miel, care n-a ridicat vocea împotriva celora care l-au junghiat. Acest miel nu este pe pământ, el este deja în cer, acolo îl vede Ioan. El este Iisus Hristos. Oricine se pune să se războiască cu el, se războiește și cu Tatăl Său, care este Jehova, Dumnezeul cerurilor. Iar faptul că nu vor birui este sigur. Și de ce? Vom discuta imediat. Haideți acum înapoi. Dragii mei, o femeie călărește o fiară. Femeia se cheamă Babilon. Cu ea au curvit toți împărații pământului. Este vorba despre o curvie spirituală. Cred că m-ați înțeles foarte bine. Cine este femeia aceasta care a putut să curvească cu toți împărații pământului? Spiritual. Este aceeași femeie bătrână. O cheamă Babilonul cel vechi. Este mama imoralelor și a spurcăciunilor pământului. Este mama religiei. Este religia însăși, care în toate timpurile s-a afiliat cu orice sistem politic de conducere. S-a îmbătat de sângele sfinților, a dat mâna cu conducătorii nemiloși și a făcut curvie spirituală cu ei în detrimentul închinării la Dumnezeu. Oricând s-a ridicat cineva, începând de la Abel, primul credincios, și până la Ioan Botezătorul, ultimul din clasa pământească, pentru a spune adevărul semenilor lor, această femeie murdară a fost aceea care a întrebat-o: ce dorești tu acum să ți se aducă pe tavă când tu dansezi așa de frumos în fața unui imoral care locuia cu cumnata lui? Nu-mi trebuie nimic, îi spune o altă femeie murdară bătrână de la spate, cere-i capul lui Ioan Botezătorul. Și ghilotinează și aduce capul lui Ioan Botezătorul pe o tavă. Cine se îmbată de sângele sfinților? Înapoi acum. De la Iisus Hristos încoace, cine au fost aceia care au spus: bine, bine, dar dacă îl lăsăm, tot norodul va merge după el. Și oare ce va fi cu noi și cu pâinea noastră? Oamenii nu vor mai veni în templu, nu vor mai veni în biserică, nu vor mai plăti slujbe. Ce va fi cu noi și cu pâinea noastră grasă? Cine este femeia? Merge mai departe. Ucenicii lui Hristos, care au spus adevărul, au fost vinovați că li s-a făcut o vedenie în față, au văzut pe Domnul cerurilor. Nu. Au fost vinovați că trebuiau să depună mărturie. Apocalips 1:8 spune: și voi veți primi o putere de sus și îmi veți fi martor în Ierusalim, în Iudeea, în toată Samaria și până la marginea pământului. Au mers și au spus adevărul. Care le-a fost soarta? Spânzurați de picioare, tăiați în două cu sabia, călcați în picioare de către carele de luptă și de către nemernicii timpurilor de atunci. Dați pradă animalelor sălbatice din arenele romane, tăiați în două cu fierăstrău, băgați în smoală
trecuți prin pene și alungați sau exilați, așa cum Ioan era pe insula Patmos. Așa l-a răsplătit femeia Babilon, dar Dumnezeu i-a deschis ochii, i-a vindecat rănile și i-a arătat ceva, ceea ce n-a văzut om până atunci și nici de atunci încoace. A văzut gloria cerească și tot ceea ce noi vedem astăzi prin Apocalips. Dragii mei, de ce? Când au urmat bibliștii și au văzut că există o scrisoare a lui Dumnezeu care a fost trimisă omului, au zis, hai să o traducem, să o înțelegem. N-aveți voie în lanțuri în Vatican. Voi sunteți o pătură de jos care nu puteți pricepe tainele lui Dumnezeu. Noi, adică femeia Babilon, după ce a băut din sângele sfinților, i-a pus lanțurile acestei cărți să nu o citească nimeni și să nu o înțeleagă. Ori dacă clandestin cineva cu prețul vieților au tradus-o și au dat-o semenilor lor să înțeleagă planul lui Dumnezeu. Privește, am primit o scrisoare de la Dumnezeul Cerului. El există, nu ei sunt Dumnezeu, nici Hristos, nici vicarul lui Hristos pe pământ. Există un Dumnezeu care ne iubește. Le-au atârnat-o de gât și au pus pe copiii și femeile lor să adune lemne și cu mânuțele lor tremurânde și zdrobite de durere să dea foc magliilor de lemn care erau adunate. Da, dragii mei, sunteți convinși că această femeie s-a îmbătat de sângele sfinților? Ca să fiți sigur că așa este, să știți că ea este doar aceea care călărește fiara. Fiara a ajutat-o ca să ducă la îndeplinirea acestei lucruri și cruciadele și închiziția au fost binecuvântate de stat. Și nu s-a implicat, chiar dacă a văzut că curge sânge pe treptele cetății Vaticanului în jos. Nu a fost nicio problemă dacă lingușirile și binecuvântările lor false le-au făcut politicienilor de atunci, statului, iar pe creștini i-au decapitat și i-au omorât. Nicio problemă. Dar Dumnezeu nu este om să-i răsplătească la fel. Și haideți să vedem de ce. Deoarece aceștia sunt cei care țin mărturia lui Hristos. Nu am timp acum să mai citesc toate versetele. Citesc unul dintre ele să vedeți. În Apocalips, capitolul 22, cu versul 7. Și iată viu curând, ferice de cel ce păzește cuvintele prorociei din cartea aceasta. Ferice de cel ce păzește cuvintele prorociei. Atunci când Ioan pică în genunchi, m-am aruncat la picioarele lui ca să mă închin lui, adică îngerului care vorbea în vedenie. Dar el mi-a zis, l-a ridicat și i-a spus, ferește-te să faci una ca aceasta. Eu sunt un împreună slujitor cu tine și cu frații tăi care păstrează mărturia lui Isus. Care păstrează mărturia lui Isus. Atenție foarte mare. Lui Dumnezeu închină-te. Lui Dumnezeu închină-te. Ei, dar acest înger nu putea să fie nici din Roma și nici din New York. Pentru că, uitați, nu dă voie ca Ioan să se închină lui. Ori astăzi toți conducătorii politici, religioși sau comerciali nu se simt bine dacă nu vede pe amărât la picioarele lor. Iar papa, ca să fie în rând cu Dumnezeu, i-a întins piciorul, ca Napoleon să-i sărute degetul mare de la picior, că un împărat doar atâta merită în comparație cu el, care este vicarul lui Hristos pe pământ. Deci, acesta care vorbește cu Ioan nu putea să fie om. La oameni le trebuie cinste. La oameni le trebuie să fie elogiați. La oameni le trebuie să fie lingușiți, să fie înălțați. Și dacă îi spui adevărul în față, ai posibilitatea să nu mai mergi decât până la colțul străzii. Și o mașină teleghidată te va ajuta să nu mai existe. Sau, cine știe ce altceva, să primești o scrisoare cu o travă în ea, sau să primești un glonte pe neașteptată, sau cine știe ce ți se va putea întâmpla. Sau de departe, cu raze doar, te poate binecuvânta ca să treci în neființă cât de repede. Așa răsplătește oamenii pe acei care spun adevărul în față. Așa a făcut Ioan, așa au făcut frații lui. Ce a făcut Balaurul în capitolul 12? A aruncat un râu după ei.
Și fugea femeia cu copilul în brațe, la care Dumnezeu i-a dat aripile să zboară în pustie. Și Balaurul, mâniat pe femeie, s-a dus să facă război, atenție, cu rămășița seminței ei, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Hristos. Într-un cuvânt, frații lui Ioan sunt frații lui Hristos. Frații lui Ioan sunt biserica spirituală 144.000. Aceștia au spus adevărul în față, aceștia au arătat taina mare pentru lumea întreagă, destinul femeii Babilon. Și i-au prorocit ce se va întâmpla, că la un moment dat această fiară îi se va întâmpla ceva foarte, foarte interesant. Și anume, apoi mi-a zis, apele pe care le-ai văzut, pe care ședa curva, sunt noroade, gloate, națiuni și limbi. Cele 10 coarne pe care le-ai văzut și fiara vor urâ pe curvă, o vor pustii și o vor lăsa goală. Carnea i-o vor mânca și o vor arde cu foc. Căci Dumnezeu le-a pus în inimă să-i aducă la îndeplinire planul lui, să se învoiască pe deplin și să dea fiarei stăpânirea lor împărătească, până se vor adeveri cuvintele lui Dumnezeu. Și femeia pe care ai văzut-o este cetatea cea mare, care are stăpânire peste împărații pământului. Iar acest lucru la care am ajuns, dragii mei, aduce timpul care oricum a trecut și cu mare părere de rău scurtăm toată profeția aceasta și deslușim ecuația simplă la capăt. 666 este numărul pe care organizația vizibilă a lui Satan, împreună cu fiara cu 2 coarne de miel și cu gură de balaur, împreună cu icoana fiarei care a ieșit, a intrat în abis și a ieșit, Liga Națiunilor, Organizația Națiunilor Unite, îl atribuie pe frunte și pe mâna dreaptă tuturor închinătorilor lor. Cine sunt aceștia? Care nu se închină mielului și nu dau cinste lui Dumnezeu. Cea mai mare vinovăție în această lucrare spurcată de pe planetă, în tot decursul istoriei omenirii, l-a avut religia. De aceea, în numărul 666, ea deține recordul, are 600%. Elementul religios are 600% în această scârbă sau ecuație a numărului fiarei înaintea lui Dumnezeu. Al doilea element care a ajutat-o întotdeauna pe religie, și vă amintiți că religie înseamnă de la dorința de închinare, la ușă găsești o ladă și de acolo începe închinarea ta, să baci ce trebuie în ladă, pentru ca să poți să sprijinești închinarea prin demonii care stabilesc tot comerțul religios, care cumpără oameni, care vând și ucid oameni, care cumpără cetăți și împărați, care dau peste cap sisteme politice, care pun și iau conducători, care pun și iau sfârșitul și începutul puterilor mondiale. Al doilea element, în ordinea vinovăției, este elementul religios. Capii comerciali, scuzați-mă, capii comerciali ai lumii, care prin sprijinul lor ajută ca femeia aceasta necinstită și murdară să-și facă lucrarea împotriva lui Dumnezeu și a Sfinților. Deci al doilea, 60% are elementul comercial. Și la urmă o să ziceți ce a mai rămas. N-a mai rămas decât 6. Și ce înseamnă acești 6? Sunt aceia care sunt foarte puțini la nivel mondial, clasa politică, care nu poate vorbi de la amvoane și nu poate prosti lumea, nici prin campanii electorale și nici prin conferințe și prin alte legi și statute și așa mai departe, decât dacă este sprijinită de către comerț și binecuvântat cu busuiocul religiei. Dragii mei, aceasta este realitatea crudă. Acest număr spurcat se cheamă 666. Și ca să fiți sigur că n-am greșit în el, pe scurt vă spun, aici este înțelepciunea. Cine are pricepere să socotească numărul fiarei, căci este un număr de om. Deci înseamnă că aceasta este organizația vizibilă a dracului, inspirată de către Balaur, de către șarpele cel vechi, care îi dă putere să nu facă altceva
decât să se îmbete cu sângele sfinților și să distrugă închinarea curată la Jehova pe planetă. Azi mâine te poți închina la orice. De la o vită și până la o piatră, de la un lemn și până la un pește și de la orice însemne pe planetă până și la Lucifer a apărut și religia luciferică. Nici o problemă lui Jehova să nu te închini, că atunci știi că practici închinarea adevărată. Ori lui Satan, balaurului, nu-i convine acest lucru. Și ca să fiți siguri că așa s-a întâmplat, uitați-vă capetele celor care li s-a scurs sângele în decursul la 6.000 de ani. Dumnezeu i-a răsplătit. Și aici o paranteză. Deci, dragii mei, să nu țineți cont de poveștile nemuritoare ale preoților, ale călugărilor, ale oamenilor de știință, ale cei care fac prorociile în această lume. Nu este chipul care vor să-l pună sau nu pe frunte, sub piele, pe mână. Nu, dragii mei, prin care să monitorizeze lumea. Nu este pașaportul biometric pe care vor să-l facă și să-l pună în practică. Acestea sunt niște lucruri științifice lumești prin care, da, vor să monitorizeze pe fiecare persoană, să vadă ce face, ce nu face și ce are de gând să facă. Pentru că li frică unul de altul, toți aceia care au curvit cu această femeie au ajuns să se urască unul pe altul și nu se înțeleg. Li frică unul de altul, dar de Dumnezeu și de miel nu li frică. De ce zic acest lucru? Pentru că uitați-vă că pașaportul biometric și chipul vine în viitor. Urmează de acum înainte, cândva, nu știm noi când. Unii îl vor adopta, alții vor numi spurcat și nu îl vor adopta. Este problema lor, este problema omenească. Dar semnul pe frunte și pe mână a fost oferit în decursul la 6.000 de ani la toate puterile sau prin toate puterile mondiale tuturor oamenilor și sfinții nu l-au acceptat. Adică dorința de a aparține organizației vizibile a lui Satan de pe pământ, de a intra în această unitate 666, religie, comerț și politică. Toți sfinții din timpul au avut posibilitatea să intre în aceasta, fie cu bătaie, fie de bunăvoie. Cea mai mare parte a omenirii au acceptat și au urmat. Dar sfinții n-au acceptat. Deci înseamnă că semnul fiarei a fost și la puterea mondială prima, Egipt, la a doua, Asiria, la a treia, Babilon, la a patra, Medopersia, la a cincea, Grecia, la a șasea, Roma și la a șaptea, Anglo-America. Și este și la al optulea împărat, care este Organizația Națiunilor Unite, în urma fiarei cu două coarne, Anglo-America. Deci în toate timpurile creștinii au refuzat apartenența la aceste elemente ale organizației lui Satan. Ca și dovadă și cu aceasta închei, vede el mai departe, după ce mielul îl prinde pe Balaur și îl aruncă cu fiara și cu prorocul mincinos, îl aruncă în abis, adică în moartea a doua. L-a aruncat în adânc și am văzut niște scaune de domnie și celor ce au șezut pe ele li s-a dat judecata și am văzut sufletele celor ce li se tăiasese capul din pricina mărturiei lui Hristos. Unde? În cer sub altar. Și din pricina cuvântului lui Dumnezeu și ale celor ce nu se închinaseră fiarei și icoanei ei, atenție, și nu primiseră semnul ei pe frunte și pe mână. Deja sufletele lor care au refuzat erau sub altar în ceruri, adică în locul aprobării și binecuvântării lui Dumnezeu. Dragii mei, este o dovadă clară. Ei au înviat și au împărățit cu Hristos 1000 de ani. În vedenie împărăția aceasta urmează. Învierea lor s-a întâmplat. Îmi pare foarte rău că nu mai pot detalia aceste lucruri minunate. Sunt convins că ar trebui mai mult timp decât atât. Am promis că trebuie să ne încadrăm cu totul în această oră suplimentară a acestei zile, pentru ca să nu vă obosim, dar să vă rămână o amintire plăcută că am parcurs împreună cu dumneavoastră o mare parte din profețiile divine. Iar ceea ce vă doresc din suflet, tuturor oamenilor de bine care ați venit astăzi aici, din această localitate, și invitația voastră este însemnată atât din partea fraților noștri care v-au invitat cu drag pentru a vă da o mână de ajutor în salvarea vieții,
cât și prezența dumneavoastră aici pentru noi este într-adevăr o onoare și un respect, dar pentru dumneavoastră înaintea lui Dumnezeu, dacă veți continua pe această cale și doriți ca împreună să studiem Cuvântul lui Dumnezeu, să vă vizităm acasă, dacă doriți doar acest lucru, gratuit, și să studiem împreună profețiile biblice, pentru dumneavoastră va însemna cu mult mai mult decât respect, va însemna aprobare pentru viață fericită pe pământul restabilit pe care Iisus Hristos îl va guverna. Iar eu din toată inima, în numele tuturor acelora care sunt martori adevărați din credința adevărată, vă doresc asupra dumneavoastră, stimați oameni de bine, să se împlinească una din binecuvântările de încheiere ale Bibliei. El, adică Dumnezeu din ceruri, va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Cel ce ședea pe scaunul de domnie, deci Dumnezeul cerurilor, a zis: iată, eu fac toate lucrurile noi, și a adăugat: scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Vă doresc ca și pentru dumneavoastră să devină adevărate și să vă binecuvântați, să vă bucurați de binecuvântarea lui Dumnezeu, așa cum de fapt acest lucru îl dorește toți aceia care simt că au fost creați și trăiesc pe pământ pentru a înțelege divinitatea, a înțelege relația lui Dumnezeu cu oamenii, deoarece tot scopul minunat al lui Dumnezeu se închide într-un singur cuvânt. Scopul lui Dumnezeu cu oamenii înseamnă IHVH, înseamnă Jehova. El să fie lăudat și Fiul Său să vă aducă mângâierea și mântuirea necesară. Vă mulțumesc pentru răbdarea și interesul cu care m-ați urmărit.